Hei, salut și bun venit la un episod de Minecraft. De mult nu mai am făcut episoade cu Minecraft. Și ia că astăzi facem. Nu o să dureze mult, maxim 4 minute. Pentru că doar 4 minute o să ție, că nu vrem să dureze mult. Cum vedeți, am nivel 3, am o căsuță, da, destul de bunicică, pentru câtva timp. După aia ne facem o căsă de măricică. Mai venim, nu știu, ori sub pământ, ori sub pământ, ori avem aici un cățel, este dresat, uite-mă la mine. Da. Punem asta aici. Da. Și aici adumim fără mea. Să-i dăm o bucată de cărnicică, mie nu-mi mică. Și ne iau cărnița. Asta este bine. Și n-am ce să vă mai arăt mai multe. Acesta este căsuța mea, cea pitică, cea micuță, care este bună. Fiți atenți la un arc. Un arc și 4 sări. Și să ucidem noi pe cineva aici. Bravo. Am o lovitură și din asta și-l omorăm. Că nu mă primiți.
să punem puțin pe pauză. Deci am revenit. Ne-am adus și un cățel. Vine cățel. Mă. Undeva pe aici. El nu-ți plece niciodată de aici, pentru că știu eu că e foarte curente. Hai să-l uităm. Deci o lăsăm în pace. Și noi, noi nu ne-am culcat deloc, dar ne culcăm în celălalt episod. Deci, pa, pa!